Puteți vedea ce versiune sunt, da? Nimica nu mai am. Ce vrei să facem? Ce vreți voi să facem? Da. Asta a fost seria 2.8. Când va apărea o altă versiune, o să fac serie. Hai să facem și noi ceva mai amuzant. Bă, frăților, asta a fost seria 2.8. Mai vreau să văd dacă mai e chestia asta mai... Da, s-a băgăit foarte rău seria, mapa de fapt. Și uitați-vă, a băguit extrem de mult. Uitați-vă. Da. Deci cam asta a fost. Păcat. Presimt că să-mi dau un crash. Mi-a dat Minecraft-ul not responding. Clar. Și-a revenit. Tot FPS-uri. Ok, lume. N-am avut backup de la mapă. Bye bye. Asta să pentru forever. Vă spun că o să urmeze un nou Minecraft modat, adică mai exact The Ultimate Adventure. Ok, cam asta a fost. Bye bye. Până data viitoare. Asta a fost. Scuzați că n-am mai postat. N-am avut timp să filmez, am fost ocupat. Bye bye.